Hai mă, dansați! Hai mă! Hai că mă dansează! Ia uite! Păi cu parale nu geaba. Ia uite! Păi și-a dracului tot nu vrea. Așa, așa! Haide mă! S-a umflat pe ea, pe ea. Hei, hop! Lelelele, și-a lelele. Aia, tu Așa, uite mă, doi nebuni! Unul mai nebun ca altul! Ia uite peste la mine! Cum faci mă aia? Ia uite! Zi-mă și tu ceva! Aoleu! Aoleu! Dar mai tare! Vă vin mai trenul! păi să mor și nu Ia ca așa. Eu! păi dar acum ce iubesc. Așa ca să ai talent! Da, mă zic că ai roască cum zaca. Păi am parale să Fă-te în plătesc. gură, că nu-ți fac baie cu berea. Păi n-am cu Păi ce n-am cu mine să stai cu... Păi nu mă! Pe amândoi! Hai mă, dansează mă! Amândoi, da, amândoi, da. Știu. Mă leagă de variantă, leagă de variantă. Haide, haide, așa! Hai mă, mișcă-te că lasă mișcă! Ei, face păprutul, e mai nebun ca tine. Ideea care face aia punctărie. Sânge la politiție, am fost să spui să fie în momentul ăsta. Da, politic, politician. Zi mă, tu bă, ești nebun? Zi mă! Nu sunt Zi mă! politician. Zi mă! Zi bă, ești nebun? Zine, eu? Nu mă, e! Tu ești, știu! Eu. Ce mă înțeleg cu ei? Păi pălărica la cucoane. Marian, bă, ești nebun? Păi cu pantofi și cu paltoane. Ce spune da, ea, sunt... Stai jos. Nu să-mi iau post. Păi ei deja sunt fac, e nebun. Dar singur, nu am eu. A? Singur. Singur, singur. Ești frumos, rău, îți zâmbește. Zâmbește. Și vin frigea pe dreptar. Așa. Și spunea. Păi ea vine cine și mănâncă. Frumos, mă. Da. N-am ce spun. Nu, eu singur Păi mă ciulama vreau. de pui de curcă. Mi-e frică de nata mea. Ai și